Asta este metoda mea de a desfunda sistemul de picurare. Am aici un teu la țavă, la coloana principală. Așa. Iau aspiratorul, pun furtunul pe invers, în spate, sau fiecare cum are, pe modul de suflare. Îl bag aici și dau drum. Ia. Și după cum vedeți, iese bulburuc. Uite. Iese bulburuc. Și așa desfund eu furtunele de picurare. Hai, ceau, bau.